curiozitate, prin permeabilitate, oamenii creează educație, creează inovație și creează viitor. Mie îmi place la doamna mea învățătoare că mă învață și că prin ea voi ajunge un om mare când voi fi mare. Avem nevoie de voci critice, avem nevoie să puneți semne de întrebare, avem nevoie de fiecare voce, tinerii să iubească să trăiască în această țară. Îmi doresc ca profesorii să înțeleagă schimbările din societate, schimbările din tehnologie și mai cu seamă schimbările din așteptările elevilor. Cred că ar fi foarte important pentru copiii noștri, cu toții să ne implicăm mai mult. E a treia gală la care particip pentru Supertici și pentru a celebra mentalitatea deschisă în educație, mentalitate care mi-a deschis o nouă perspectivă și un nou mod de a privi lucrurile la catedră, de la catedră, pentru copii și pentru mine și pentru colegi. Înainte de a intra în clasă, uită-te în oglindă, privește-te cu atenție și gândește-te dacă ai fi elevul din prima bancă, ce fel de dascăl ai vrea să ai la catedră. Trebuie să fim acolo lângă copiii noștri, lângă elevii noștri, pentru că în fiecare există o sclipire gata să fie descoperită.